4 zile de liniște totală în cel mai important nod petrolier al Rusiei. Terminalele Primorsk și Ustluga sunt închise, iar dronele ucrainene tocmai au tăiat artera carotidă a economiei rusești. Astăzi calculăm dezastrul, câte sute de milioane de dolari se evaporă în fiecare zi. Сейчас прилетит. Вон он на снижение пошел. На второй круг пошел. Nu sunt doar niște porturi. Primorsk și Ustluga gestionează împreună o treime din tot petrolul pe care Rusia îl trimite în lume pe mare. Imaginați-vă, 33% din banii de război treceau pe aici. Acum, conductele sunt pline, dar vapoarele stau pe loc. Să trecem la cifre. În doar primele 4 zile de blocaj, bugetul Rusiei a pierdut deja aproximativ 164 de milioane de dolari. Doar din Primorsk. Dacă adunăm și Ustluga într-un blocaj total, Rusia sângerează peste 170 de milioane de dolari în fiecare zi. Dar există un paradox. Deși exportă mai puțin, atacurile americano-izraeliene asupra Iranului și răspunsul acestei țări asupra vecinilor din Golful Persic au speriat piețele, iar prețul mondial a sărit de 100 de dolari. Blocarea strâmtorii Ormuz continuă, în ciuda ultimatumurilor lui Donald Trump de 2, 5 și apoi de 10 zile. Acest impas poate duce la prăbușirea economiei globale, dacă durează luni de zile. Rusia încearcă cu disperare să repare pompele, dar sancțiunile fac imposibilă găsirea pieselor de schimb rapid. E o cursă contra cronometru sub cerul plin al dronelor ucrainene. Fără aceste terminale, mașinăria de război rămâne fără combustibil financiar. Va reuși Rusia să redirecționeze totul spre China sau e acesta începutul unui colaps logistic? Cum a fost posibil? Ucraina a folosit dronele de tip Liut și Bobber, capabile să zboare peste 1000 de kilometri la altitudini joase pentru a evita radarul. Nu au vizat doar vapoarele, ci punctele nevralgice, coloanele de distilare și stațiile de pompare. Fără aceste piese de precizie, terminalul devine doar un morman de fiare scumpe, iar înlocuirea lor sub sancțiuni este un coșmar logistic pentru Rusia. 4 zile de liniște mormântală în Golful Finlandei. Terminalul Primorsk, perla coroanei exporturilor rusești, este paralizat. Dronele ucrainene au lovit exact unde doare mai tare, în portofelul Kremlinului. Dacă vrei să ajuți canalul Animatura, nu ezita să comentezi, să dai like, să distribui acest material și abonează-te pentru că ajută foarte, foarte mult algoritmul. Operațiunile de salvare pentru barca de patrulare rusească Purga nu au început nici măcar în a 4-a zi. În a 4-a zi după atacul ucrainean, operațiunile de salvare pentru nava de patrulare de clasă spărgătoarelor de gheață Purga, proiectul 23550 Yermak, care era construită pentru garda de coastă FSB rusă, încă nu începuseră. Acest lucru a fost relatat de Militarny, citând imagini din satelit disponibile publicației.
Judecând după imaginile din satelit de înaltă rezoluție, datate în dimineața zilei de 27 martie, nu a fost înregistrată nicio activitate pe teritoriul șantierului naval Vyborg din regiunea Leningrad, în apropierea navei avariate. În timpul atacului de dimineață al dronelor ucrainene asupra țintelor militare din Vyborg, pe 25 martie 2026, purga s-a înclinat spre babord cu 30-40 de grade. O astfel de înclinare duce de obicei la inundarea intensă a compartimentelor interne și la pierderea ulterioară a stabilității. Cu toate acestea, în acest caz, o navă vecină, nava de cercetare oceanografică Vice-Admiral Burilicev, împiedică răsturnarea completă a navei. De fapt, nava se sprijină pe o parte, ceea ce o împiedică să se răstoarne la peste 180 de grade și să se scufunde complet. Dacă nu ar fi fost acest sprijin, unghiul de înclinare ar fi probabil mult mai mare, iar nava însăși s-ar fi putut deja răsturna. Conform proiectului, nava urmează să fie înarmată cu un suport de artilerie AK-176 de calibrul 76 mm, două suporturi de artilerie antiaeriană AK-306 de calibrul 30 mm cu 6 țevi, 4 mitraliere de 12,7 mm și lansatoare Mempeds și este destinată operării în condiții arctice. În august 2025, noul remorcer maritim rusesc proiectul 23470, Capitan Ushakov, s-a scufundat lângă cheiul din Sankt Petersburg. Incidentul a avut loc la șantierul naval Baltic, ale cărui instalații de producție sunt închiriate de uzina navală din Iaroslavl. În seara zilei de 8 august, remorcherul s-a înclinat și ulterior s-a scufundat. Remorchierele maritime din cadrul proiectului 23470 sunt proiectate pentru a remorca nave, obiecte plutitoare și structuri în mări și oceane, fără restricții privind zonele de navigație. Remorcherul rus Capitanul Ushakov a rămas blocat în gheață pe 1 februarie 2026. Acestea sunt capabile să opereze în condiții de gheață, în conformitate cu clasa Arc 4. De asemenea, sunt concepute pentru a îndeplini funcții de căutare și salvare, stingerea incendiilor și alte sarcini. Așadar, sancțiunile europene împotriva Rusiei sunt precum un ghimpe, dar dronele ucrainene au devenit un baros. Fără piese de schimb pentru stațiile de pompare arse, reparațiile ar putea dura luni de zile. Este acesta începutul sfârșitului pentru dominanța energetică a Rusiei în Europa. Lasă-mi părerea ta în comentarii. Suntem Animatura și ne vedem la următoarea analiză.